Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm un joc în care trebuie să găsim 105 mașini. Ok, deja am găsit una. Și da, este un nu știu ce joc este, dacă știți niște secrete, scrieți în comentarii. Da, și haideți să începem joaca. Vă stați mai întâi să colectez niște mașini. Văd că e un fel de Stella Brainrot numai cu mașini și trebuie să le colectez pe toate. Ok. Ok. Ăsta am deja. Stai, pot intra aici? Nu pot. Ok. Și da, haideți să înceapă joaca, presupun. Ce mașină. Ok. Stai, deja am. Încă un BMW M4 din ăsta. Ok, un Golf. Bă. Plimbă un tractor pe sus, ce se întâmplă, bă, frate. Ok, bine. Ce e asta? Limuzină good? Pot, oare voi scrieți în comentarii dacă credeți că voi găsi o mașină de realitate secretă. Bă, cea OP nu știu cum să o iau. Habar n-am, poate voi știți. Hai bă. Ok, hai bă, vere. Bă, dar ce trebuie de făcut aici că nu capă spre gras? O mașină care nu am, o mașină care nu am, o mașină care nu am. Dă-i, o am sau nu? O am. Da, asta albastră, nu mai țin minte. Hai bă, vină. Ok, o am și pe asta. Asta totul am, what? Ok, asta nu o am. Văd mai multe chestii, dar haideți mai întâi să deschidem repede acest Lucky Block. Hai să iau asta. Ok. Mi-a dat o Range Rover. Mi l-a dat pe... credeam că mi l-a dat pe cel mai rar. Nu. Mi l-a dat pe cel mai ușor. What? Ok, da. Revenind la episod. Porsche, ok. Cam acest episod a fost mai scurt, doar v-am arătat jocul. Bă, ca să fac și un episod mai lung, dar acum nu pot. Și da, v-am arătat niște lucruri despre joc. Ok. Și da, cam acesta a fost episodul. Este un episod scurt, poate o să mai postez azi ceva mai lung și pa! Ne revedem poate azi, poate nu știu. Ok. Pa! Da.